Alo? Da. Da, soră Cami. Auzi, frate Daniele, îmi pare rău un singur lucru. Da, ce faci? Ce se întâmplă, soră? Spune. Îi un suflet pe urmele tale și nu am știut. Și am vorbit cu el și pot să spun că chiar m-a registrat ceea ce am vorbit cu el. Dar oricum... Auleu. I-am spus... Cine, soră? Frate, Domnul să te binecuvinteze, zic eu oricum ce am vorbit cu tine, eu am vorbit și cu fratele Daniel. Eu nu am știut că e pe urmele tale, n-am știut că e... Dar, în fine, Domnul să fie slăvit. Eu ce ți-am zis ție ieri seara, aia am zis și lui. Adică că dacă ești pus de Domnul, vei rămânea până te va lua Domnul acasă. Da, de ce subiectul ăsta? Soră Cami, de ce subiectul ăsta? De ce eu? Și cine sunt eu? Adică nu înțeleg. De unde ați ajuns să vorbiți despre mine? Era un subiect, tot așa că și lui a ajuns el să spună că adună pachete pentru copii săraci, că face milostenie, că mulți care s-au ajuns, tot așa cu scaunele ei nu dau. Așa. Și am zis, frate, zic, tot așa am vorbit și eu cu un frate, care erai tu. Și azi, aseară, zic, tot așa am zis și eu, zic, bă, frate, zic, m-am săturat de oamenii care dau de mână de scaun. Zic, gata, să prinde cu mâna de scaune și ei crede că ar fi cineva. Da. Păi nu sunt nimic, frate. Scaunul ăla e un simplu scaun. Și am zis, dacă fratele acesta este pus de Domnul și când am zis numele tău, Daniel... Păi și cum ați ajuns la mine? Că dacă voi vorbeați despre binefacere, eu nu înțeleg cum de ați ajuns... Deci se vorbea despre diacon, despre ăștia care s-au... Păi și de ce o trebuie ca să vorbiți, soră? De ce a trebuit să vorbești tu despre mine? Eu nu înțeleg. De ce sunt eu subiectul de discuție? E subiectul ăsta, zic că așa și... Păi de ce, soră? Că eu nu înțeleg. De ce trebuie să... Dar am spus ceva greșit, frate. Ce a spus greșit? Soră, dar nu trebuia să fiu eu subiectul de discuție. Eu nu înțeleg în treaba asta. Ce amestecam eu cu taina voastră, cu... N-am înțeles. Eu una zic că nu a fost acum, vai de mine, să te bărfesc pe spate. Fiindcă ce ți-am spus ție, exact aia i-am spus și... Dar nu trebuia, soră, nu mi se pare corect că eu ți-am dat din timpul meu pe care îl am pentru familia mea și am stat aseară până la cât o fi fost ceasul foarte, foarte târziu. Așa. Așa. Și am vorbit frumos, soră, eu cred că am încheiat cu pace, eu cred că a fost niște lucruri ca tu să înveți și eu la fel, în ceea ce privește lucrul lui Dumnezeu, dar nu văd amestecul meu în treaba asta cu diaconul și cu... Soră, tu crezi că dacă sunt diacon că sunt mai grozav sau dacă am niște bani sau dacă am ceva, că gata, nu sunt, soră, nimica. Sunt la fel de slujitor ca orice alt frate. Eu nu sunt nici pastor, n-am fost niciodată pastor, soră. Eu am fondat o biserică prin Harul lui Dumnezeu la Craiova, așa, din pricina că Dumnezeu a vrut ca să mă mute la alte oi, că așa Domnul mi-a vorbit și așa mai departe. Așa a fost să fie și Domnul m-a mutat aici. Nu înseamnă că omul care caută să slujească pe Dumnezeu trebuie să rămână în același loc dacă Domnul spune că gata, ai terminat. Dar stai puțin, de ce te enervezi așa? Nu mă enervez, soră. Eu ce ți-am spus ție aseară, i-am spus și lui. Dar nu trebuia, soră, să fiu eu subiectul vostru de discuție, cred că aveați... Vorba era subiectul despre oamenii care s-au spus în fruntea poporului, dar ei nici măcar nu-ți dar, nici punct. Dar cine sunt oamenii ăștia, soră? Despre ce este vorba? Nu înțeleg. Mă iei așa din oală, vezi că tu ești gălușca care se va mânca. Spune-mi și mie. Din adunare, veghează. Eu nu am știut că el e cu ochii pe tine, n-am știut după. Dar cum de-ai dat tu de sufletul ăsta din adunare? Că eu nu înțeleg. Cum îi găsești tu? Nu știu nici, știe Domnul. Păi lasă că Domnul știe, dar trebuie să știm și noi.